pastorul Amitié, Amitié. Ils ont marqué dedans. Ei au scris acolo, deci înăuntru, Un prince nous a été enlevé. un prinț ne-a fost luat. Un grand homme de Dieu s'est endormi. Deci un om mare al Dumnezeu o dormire. Ce petit homme venu des montagnes du Kentucky Acest om mic venit din munți din Kentucky a montré au diable sa place. o arătat la diavolul locul lui. Il a dit, El a spus, Satan, tu es vaincu au nom de Jésus-Christ. tu ești învins în numele lui Iisus Hristos. Et il disait, il ne criait pas. El a spus nu strigat. Il parlait d'une voix très tranquille. El vorbit cu o voce foarte liniștită. Et il disait, ainsi dit le Seigneur. Și el a spus, așa vorbește Domnul. Telle chose et telle chose. Multe lucruri, aceste lucruri. Et tout était vrai. Și totul a fost adevărat. Et c'est là que les frères et sœurs m'ont rendu témoignage De aceea, fratele și surorii mi-au spus mărturile lor. de ce qu'ils avaient vécu en 1955. De ce au făcut în 1965, ce s-a întâmplat acolo. Et ils m'ont dit, frère Branham est un prophète. Și au spus, fratele Branham a fost un profet. Mais prophète, pour nous, voulait dire un prédicateur spécial. Deci, pentru noi, profetul înseamnă un predicator special, este totul. Pas la bouche de Dieu. Nu gura lui Dumnezeu. Voilà. Et c'est là que nous avons commencé à recevoir les premières brochures de Frère Branham en langue anglaise par le frère Softman. Deci așa ne-am primit primele broșuri prin fratele Softman. Et là, 2-3 brochures. Și era 2-3 broșuri. Mais c'était en anglais. Însă erau în engleză. Et il n'y avait pas grand monde qui comprenait l'anglais. Și nu era multă lume care înțelegeau engleza. Moi-même, je comprenais, mais un peu. Eu nu înțelegeam, dar puțin. Mais là, on m'a dit que il y a un homme de Dieu qui a connu le frère Branham. Deci a spus că era un om al Dumnezeu care a cunoscut pe fratele Branham. Et il s'appelle Ewald Frank. Și se numește Ewald Frank. Et il va venir en Suisse. El va veni în Elveția. Et il va venir à Genève. El va veni în Geneva. Et c'est à côté de chez nous. Și era aproape de noi acolo. Et le pasteur m'a dit, pastorul mi-a spus, toi tu es un jeune prédicateur, tu ești un tânăr predicator, on va t'envoyer là. Te vom trimite acolo. Et parce que j'avais pas de voiture, on était pauvres en ce temps-là. Tout le monde était pauvre. Pentru că nu aveam o mașină, eram sărac, toată lumea era săracă. Alors on va trouver un moyen pour t'envoyer là. Atunci vom găsi o posibilitate ca să puteți să te învoim. Et tu viendras nous dire qu'est-ce que tu as vu, entendu. Și tu ne vei spune că ce ai auzit. Et je suis allé à la réunion. Și am mers la adunare. Et mes amis, je croyais que il allait discerner les pensées des cœurs et faire toutes les choses que je savais que Frère Branham faisait. Și am crezut că și fratele Frank va discerne gândurile, că exact lucrurile care a făcut fratele Branham, așa a crezut el. Et là je dis, oh, il faut que je me prépare, je veillais à ce qu'il n'y ait rien de mal dans ma vie. Deci să mă pregătesc ca să văd ca să fie ceva rău în viața mea, să veghez, că să nu... Et j'arrive là. Deci am fost acolo. Et je vois cet homme. Și am văzut acest om. Et tout ce qu'il nous a dit. Și tot ce ne-a spus. C'était que, je me rappelle son message. Seigneur, à quel autre irions-nous qu'à toi? Deci, Doamne, cine este altul ca tine? Vous savez ce que Pierre a dit. Ce a spus Petru. Alors, j'ai écouté ça. Am ascultat aceasta. Il a parlé du frère Branham. El a vorbit despre fratele Branham. Il a dit Dieu a envoyé cet homme comme prophète. Deci a spus Dumnezeu a trimis acest om ca profet. Pour nous préparer à la seconde venue de Jésus-Christ. Pentru a ne pregăti pentru venirea a doua a lui Iisus Hristos. Et puis il a dit ce prophète, il a dit beaucoup de choses difficiles à comprendre. Deci acest profet a spus multe lucruri care sunt dificile pentru a înțelege. Mais tout ce que ce prophète a dit se trouve dans la Bible. Dar tot ce a spus acest profet se găsește în Biblie. C'est dans la Bible. Este în Biblie. Mais Dieu, dans les derniers jours, il a envoyé ce prophète, pas pour écrire une autre Bible, mais pour nous montrer, pour nous révéler ce qui, dans la Bible, concerne notre âge, notre temps. Bon, je suis reparti. Avec le frère qui m'avait amené. J'étais un peu déçu. J'ai dit, bon,
I-am spus, da, bine. Nous, pentecôtistes, on a l'habitude de la puissance de Dieu et les miracles et tout. Noi penticostale avem și obișnuințe de puterea lui Et les Dumnezeu. louanges à Dieu et les alléluia. Să strigăm aleluia și... Mais là, tu me parles d'un homme, Acolo tu tu me vorbești de un dis om, que c'est un prophète, tu îmi spui că este un profet, il n'y a rien, je ne vois pas de miracle. eu nu văd nimic ca nici miracole. Bon, alors, nous avons plus que ça. Deci, bine, am văzut că ne-a mai mult ca aceasta. Mais le deuxième soir, Însă a doua seară, je suis retourné. eu m-am întors acolo. Et là, je savais qu'est-ce que, à peu près, il allait dire, mais je voulais aller retourner. Deci, eu știam pe ceea ce vrea să zică, dar am vrut să mă întorc. Et ce que je ne savais pas, Și ceea ce n-am știut, c'est que le frère Franck avait pris une décision. eu știu că fratele Frank a luat o decizie. Parce que dans l'autre église, la deuxième église, là, Pentru că această a doua biserică, ils avaient vraiment su que maintenant il allait parler du frère Branham. acum înțeleg că s-a vorbit despre fratele Abraham, Et alors, ils lui ont dit ceci avant la réunion. și l-a spus în această de reuniune. Before Deci înainte de adunare, ils ont dit, tu peux parler des miracles et du ministère du frère Branham. deci ei au spus, tu poți să vorbești despre miracole și despre slujba fratelui Abraham, Mais ne parle pas de toutes les théories, les doctrines du... însă să nu vorbești despre teoriile, doctrinele. Et lui, il a dit, moi je leur ai rien promis. Je n'ai pas promis rien. Eu nu promit nimic, au spus. Mais il a dit, de toute façon, ils m'inviteront plus. Ils vont plus m'inviter de toute façon. Nu mai l-au invitat. Alors, je vais prêcher tout ce que j'ai à prêcher. O să voi predica ce am ce de predicat. Et là, il a commencé à parler. Și a început să vorbească. Sur l'unité de Dieu. Unitatea lui Le Dumnezeu. baptême au nom de Jésus-Christ. Botezul lui Isus. La semence du serpent. Sămânța șarpelui. 1977. Și totul de multe plini de lucruri. Et là, je dis, ah, ça c'est mieux qu'hier soir. Și am spus, aceasta este mult mai bine ca ieri seară. Et à la sortie, je suis allé lui parler. Și la ieșire am avut să vorbesc. Alors, nous avons salué. Deci noi ne-am salutat. Et il m'a dit ceci. Și mi-a spus aceasta. Vous êtes un jeune prédicateur, tu es un jeune prédicateur. Vă sunteți un tânăr predicator. Alors, vraiment, je t'encourage à marcher dans la parole de Dieu. Deci eu te încurajez cu adevărat ca să mergi în cuvântul lui Dumnezeu. Et je vais faire quelque chose pour toi. Și eu vreau să faci pentru tine. Je vais écrire, je vais appeler le fils de frère Branham, le frère Billy Paul Branham. Eu voi apela pe fiul fratelui Branham. Pour qu'il t'envoie un livre en anglais. Pentru ca să se trimite aici o carte în engleză. An exposition of 7 church ages. Deci expunerea celor 7 biserici ale cele 7 epoci ale bisericii. bisericii. Je pouvais parler anglais avec lui. Pentru că alors il a dit, il va t'envoyer ça. Pentru că el te va trimite aceasta. J'ai dit, le fils de frère Branham va m'envoyer le livre. Eu am zis il dit oui, oui, oui. Fiul fratelui Branham va trimite. Et il était très positif. Il était très positif. Era foarte pozitiv. Et il a dit, oui, jeune prédicateur, va de l'avant avec Dieu. Da, tânăr predicator, du-te cu Dumnezeu. Ah, mes amis. Prietenii mei. Je suis rentré dans mon église. Eu am intrat în biserica mea. Et j'ai dit, c'est formidable. I-am zis, este formidabil. Il y a des choses formidables maintenant. Sunt lucruri formidabile acum. On va avoir un livre. Voi avea o carte. Ça fait juste quelques mois que le livre est sorti. Deci a fost numai câteva luni de când Biblia a ieșit. Cartea a ieșit. Et maintenant, on va voir quelque chose, des choses profondes. Acum vom vedea niște lucruri profunde. Bon, le pasteur, il a dit, il est jeune. Pastorul zis, el e tânăr. Voilà. Et quelques 3 mois après, după 3 luni de zile după aceea, j'ai reçu un livre. Am primit o carte. Ça a été mon premier livre des 7 âges de l'Église, en anglais. Deci era prima mea carte despre cele 7 epoci ale bisericii în engleză. Et là, je devais partir en mission à l'autre bout de la France, Cahors, Bordeaux. Deci eu plecam în altă misiune în partea cealaltă a Franței, la Bordeaux. Et vous savez, en ce temps-là, nous vivions tous par la foi. Și știți, în timpul acela noi trăiam toți prin credință. Aujourd'hui, beaucoup de choses ont changé. Acum